Salut, sunt Floarea, bine ați venit pe canalul meu de tarot. Astăzi am să fac o citire pentru astăzi, să vedem ce ne spun cărțile. O veselie. La o veselie s-a pierdut ceva bani. Se gândește omul ăsta la un nou început. Bărbatul ăsta cu noroc este urmărit. Aici, la o distracție, un bărbat a pierdut bani și vrea un nou început cu noroc, dar este urmărit. Speră la un drum, la niște bani, la niște scrisori. Aici un ghinion. Cineva are un ghinion aici pentru o căsătorie. Cineva se duce în vizită la o femeie văduvă pentru căsătorie, dar are ghinion. Sau povestește despre căsătorie cu femeia asta văduvă. Aici primește vești bune omul ăsta, dar de la o persoană vicleană. Bărbatul ăsta se gândește la femeia asta tânără, dar știe că nu-l iubește. El speră să îl iubească, dar cum să-l iubească? E diferență mare. Da. Cu bucurie pentru bani. Un nou început, femeia asta se gândește la o bucurie cu bani. Aici cineva speră să se facă bine într-o casă, că se duce peste o apă, se duce undeva departe, speră să se facă bine. Are un prieten bun, un judecător aici. Aici este un divorț pentru niște bani, partaj. E o ceartă aici pentru divorț, pentru bani. Și bărbatul ăsta este gelos pe femeie. Până la urmă, unul o să ia mai mult și unul mai puțin dintre soți. Haideți să vedem ce spun și cărțile astea. Nu împinge râul, lasă-l să curgă. E bine să îți iei timp. Ascultă-ți muzica interioară. Permiteți-vă să vă ancorați cu ce vă pasionează. Cunoașterea și învățarea vă împuternicește. E bine să ai o voce și să spui adevărul. Sufletul tău bâgnește când te conectezi cu cei iubiți. Sărbătoriți lucrurile mici din viața de zi cu zi. Ascultă semnele intuitive, ele sunt reale și vă conduce în direcția corectă. Același lucru care te provoacă poate să te transforme în cea mai mare forță. E bine să aveți nevoi și să le supliniți.
Fă-ți propria magie. E ok, mergi după ce vrei, s-ar putea doar să vrei. Ai abilitatea de a prospera. Ascultă-ți vocea interioară. Haideți să vedem și ce spun cărțile astea. Transformare, încetinire, totalitate, comparație, luptă, viziune nouă, supresare, iubiți, participare, gheață polară, prostul, mergi odată cu fluxul, rebelul, completare, singurătate, orientare. În singurătate vă orientați mai bine, vă gândiți mai mult la dumneavoastră. Compromite, integrare, stres, vieți triste, conștientizare. Noi suntem lumea. Foarte frumoase cărțile. Haideți să vedem și cu moneda. Eu dau de 3 ori și vă puneți o întrebare, 2 sau 3. Să vedem ce ne spune. 1. Yes, da. Nu. A doua. A treia. Da. Atât am avut pentru astăzi de spus. O zi bună vă doresc.